dai să roata, de unde să duci. Mi-e dor, mi-e dor. Cum călătoria? Foarte bună, perfectă, minunată, wow! Atâtea emoții într 2 secunde n-am mai văzut. Așa sunt eu. Da, da, stres la volan? Da. Așa vrei tu. Asta să mergi pe ploaie, încă bine că s-a făcut, s-a luminat de zi. Și cine ducem să vedem? Castelul Harry Potter, ura! Și Edinburgh. Și Edinburgh. Da. Ați înțeles, da? E bine, nu mă filma. Unde suntem? Nu știu unde suntem, la Costa. Eu știu, suntem la 2 ore distanță de castelul Harry Potter. Mai puțin, chiar. No, o oră jumătate cam. Ne-am oprit să servim șoferul cu o cafea. Șoferul și asistentul șoferului. Și asistent șoferului. Și asistentele asistentului șoferului. Da, o luăm încolo în mașină. Dar vreți câte un gogoș sau nu? Da, dar știu cât să desfaci. Eu întreb, vreți câte un gogoș? Dar te rog să arăți și în caserolă. Da unde să coboși? Măruță, cât și întreb. Da, da, vrem. Da, eu Toată vreau. Și trei globuri. Wow! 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 Și bine miroasă, wow! Și gustos. Mama, repede feedback, review-ul e bun? Mama, de Nu filmăm. Asta scoți din... Încă înăuntru. Asta apreciez intră. Ce? Haide, am luat astăzi câte una. Wow! Haideți. Noroc! Nu ne ducem la castelul lui Harry Potter, numai că a început foarte tare. Tata, au zis că noi suntem turiști adevărați, că indiferent de vremea meteorologică, ajungem la destinația dorită. Yay! Da. Castelul acesta are aproape 1000 de ani. Are 950 de ani castel. 950 de ani. Aparține la Percy Family, Royal Family și încă trăiesc acolo, așa că e a doilea cel mai trăit habitat castel din Anglia. Și s-au filmat primele 2 filme din Harry Potter, un film Transformers în 2017 și Downton Abbey. Serial sau film? Nu știu, nu m-am uitat. Iacă și castelul. Noroc de la mama. Îți place? Da, foarte Și râzi de mama. Și râs de mama mea! Mergem să explorăm teritoriul. Eu Dar nu pot bate să mă vânt. îmbrac atât de mult. Pentru că ne urmări din Danemarca. Foarte frumos. Nu m-ați dat timpul. Perfect. Interesant care parte trăiește, e familiar în galul la moment. Castelul se află la 30 de km departare de Scoția, așa că castelul a fost construit din start ca să protejeze hotarul. Chiar și-a fost dar și în război cu Scoția. Câinele ăsta e mascota Angliei și a războiului, pentru că a urcat cu soldații, a mers spre război și a supraviețuit tot războiul împreună cu dânsii. Are 107 ani și one of a kind, adică așa rasă nu mai există. Și astfel un câine a devenit mascota unui război. Simbolizează o țară întreagă. Frumos? Sau diferiți tipuri. Mai mulți câini. Nu, doar el. Un câine. Da, un câine. El a urcat cu soldații împreună în tren sau nu știu ce, i s-a pornit,
O supravieți cu dânsul, o întorci cu dânsul înapoi. Și m-am ras. Da. De unde mama lui? De unde o să știu? Așa au spus că o să fie one of a kind. Și-a murit și are 107 ani. De unde tata lui? Deci mama lui. Nu știu, l-a părăsit. Frații. Nu știu. Am ajuns și pe alt teritoriu a castelului și acum intrăm înăuntru. Tata face poză și Mihaela ies și face că e fotomodel. Ia la dânsa, ia uitați-vă. Kneeling at this point, I've got to jam this in as hard as I possibly can in one like that. And then draw it round in one like that. That's done. Okay? So it's gone right down to the bone. Yeah, it's alright. I'm going to use this as the Salut! Hai voi, stai cât. Ce ți-ai luat? Metră? Metră zburătoare. Ei, hai arată cum zbori. Hai! Nu merge lângă muggles, lângă oameni simpli, doar lângă vrăjitori merge asta. Încă o dată. Hai! 1, hai, numărați. Hai, 1, 2, 3. Yes! Bravo, bravo, ați trecut iar cu Harry Potter. So, ești acceptat în echipa Gryffindor la poarta să stai. Northumberland. Asta e regiunea de nord din Anglia. Și castelul acesta e cel mai important castel pe regiunea asta. Și aici încă trăiește Duke of Northumberland. Noi am fost înăuntru castelului. A fost foarte, foarte frumos și pentru prima dată am enjoyit să stau înăuntru la un muzeu castel, dar din păcate nu i-au fost permise. Pozele și videourile. Am făcut câteva cu telefonul, Eu tot am făcut o poză din bibliotecă. dar mai mult din păcate n-am putut să arătăm, dar chiar a fost foarte frumos. Nu a fost nimic legătură cu Harry Potter, a fost doar în legătură de castel și cum ei trăiau atunci, dar trăiau foarte bine. Ai văzut? Era o poză cu familia regală încă, care trăiește în alt castel, adică de alături, în altă regiune a castelului. Și erau așa frumoși. Și cam atât cred că, pentru că e o zi foarte ploioasă și cu vânt puternic și multe regiuni din teritoriul castelului sunt închise, din păcate, azi. Dar cam atât. Sper că v-a plăcut și cu siguranță, dacă sunteți fan Harry Potter, vă reîntoarce în scenele filmului. Și trebuie să veniți, dar nu doar pentru asta. Dacă sunteți prin nordul Angliei sau mergeți spre Edinburgh, în apropiere, merită să veniți să vedeți acest castel foarte frumos și da, se merită. Impresiile tale?
Mie mi-a plăcut foarte tare castelul. Aș fi vrut să mă nasc prințesă. Să trăiesc în așa castel. Da. Dar cine nu ar vrea? Atâta am, atâta sunt, atâta pot. Eu n-am un frate dealer sau un tată mafiot. Mi-aruncă viața valuri peste tot. Eu încă n-am corabie, dar am uitat să not. Dar viața e un serial și ăsta-i doar un episod. Atâta am, atâta sunt, dar cred că pot. Din câte am în mine, încă atâta să mai scot. Și asta îmi place, din câte am în mine, încă atâta să mai scot. Chiar îți place? Da, foarte tare îmi place, foarte profund. Satoshi, bravo! Vlad Sabajoc, noi pe tine ce respectăm. Da. Eu am fost la concert și o să uitați la mine.